Salut! Înainte de a începe acest videoclip, v-aș ruga să setați referarul 130. Bineînțeles, dacă vă fac să vă apucați de acest server de Atlantis Rage MP România, prin videoclipurile pe care le creez pe el, și totodată v-aș ruga să dați rent la casa 68, exact unde mă aflu eu acum. Bineînțeles, dacă vreți să stați în chirie la mine, și dacă o să vă mai văd pe aici, o să vă scap o sumă de bani, la mine nu este problemă, o să vă mai explic unele chestii. Mulțumesc de vizionare, ciao! Salut! Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Nu ne-am mai văzut de foarte mult timp. Nu prea am avut chef de postat, sincer să vă spun, și am avut și niște treabă pe aici, prin jurul casei, plus că m-am mutat acum și calculatorul în altă cameră. Dar acum e mai bine că am la dispoziție oricând să filmez, oricând să postez. Deci, da, dacă văd o susținere destul de, nu știu, remarcabilă, probabil voi încerca să postez asta la 2 zile. O dați la o zi, nu știu. Da, asta depinde de voi. În fine, ce mai faceți, cum mai sunteți? După cum vedeți, tot pe Atlantis suntem. Am început să filmez la ora asta pentru că am acolo la mine și am zis să mă duc să rafinez niște chestii și până ajung la garajul ăsta de aici am să vă zic ceva noutăți. În primul rând, început că a venit update-ul, un update destul de mare, major, aș putea spune, pe partea de smurf, PD, bug fix-uri, după cum știți, și multe altele. Aici a fost un pic spre facțiuni, din câte am înțeles, următor va fi o schimbare destul de majoră, ceva unic, care nu s-a mai văzut până acum pe server, pe alte servere, din câte am înțeles. În rest, cam atât, am băgat ceva mașini noi, nu știu, skin-uri custom pentru PD, o să vedeți ce faine sunt. Și pentru jucători. Și da, cam asta a fost treaba. Am de rafinat în jur la 100, 200, 230 de pietre, 227 aproximativ și eu acolo. O să încep să filmez pe la oaruri, că așa o să fie acum update-ul ăsta. Mă rog, probabil va veni săptămâna asta pe la sfârșit, dacă nu chiar încolo când e vacanță. Mă scuzați, tot așa, stibați pe turfuri, dar gen, cum e, deci, unde să vă spun eu, cum e topitoria asta pe aici, o să fie un turf, și turful ăla care l-are mafia, pe care l-are mafia, care încearcă să ia turful, vă dați seama, se va bate cu ei, din câte am înțeles. Acum nu știu, nu vreau să vorbesc ca iurea. Scuzați că o fac așa cu nas, dar nu prea am cum să ascund chestia asta. Trebuie să mai mă învăț un pic cu OBS-ul ăsta. Acum sper că se mișcă mult mai ok. Am făcut niște setări mult mai bune, aș putea spune. Mult mai remarcabile. Ce mi-a erupt asta. Bun, îi dăm și noi acum. Hai să mergem pe drum ca să facem și noi Power Gaming. Mergem până la bancă și scoatem niște bani frumoși ca să rafinăm cele 200 de pietre și voi reveni când merge la cealaltă rafinărie. Ori alea voi rafina seara, dar nu cred. Nu uitați, dacă intrați pe server, spuneți referarul 130, bineînțeles. Dați și voi un la casa 68, că așa este frumos. După cum vedeți, stau și bine și ori cu banii. Nu știu de ce nu se încarcă textura. Da, și cum ziceam, stau bine și ori cu banii. Având în vedere că nu mai avem turfuri, guys. Nu mai avem turfuri, ne le-au luat băieții. Bravo lor, juca bine, n-am ce zice. Da, vă dați seama, roata se învârte, nu... Cum vorba aia, roata poate fi și pătrată, că tot se învârte. Cât să scoate vreo 200 de pietre? 1500. Nu, și în videoclipurile anterioare, scuzați că mă bâlbâi, în
videoclipurile anterioare știați că eu aveam de gând să fac skill 6 la toate joburile. E bine, am 5 din 6 și mai trebuie să fac la curier. Aș putea să dau AP-uri, dar ar fi urât, știți? Mi-aș putea cumpăra Elite. Dar asta mă mai gândesc, poate bagă ceva la Elite pe viitor și mă face să-l cumpăr. Și dacă mă întrebați cum am făcut AP-urile, e bine din bug-uri raportate, adică bug-uri majore. Ceva care mi-ar putea aduce un beneficiu. Înțelegeți? Opa, o să în față. E o locație destul de ascunsă, se pot zice așa, adică dacă treci întâmplător o vezi, îți dai seama ce e aici. Da, de să ascunde și noi mașina așa, motorul. De fapt stai așa ca să lăs farurile aprinse ca să creadă că sunt înăuntru. Hai. De când am înțeles poți să dai Y aici. Bă, ești nebun? Mamă, 1135 de secunde. Cât ar veni? 18 minute. Cam așa. Bun băieți, revin când mergem la cealaltă rafinărie. Ne auzim. Bun, am revenit după ce am terminat rafinarea pietrelor. Ghiciți cam cât sulf mi-a dat așa după voi. Având în vedere că n-a schimbat șansa sau ceva. Mi-a dat aproximativ 60 sulf, adică 57. Băi, zic că e bine, dar puteam, nu știu, piste 60, puteam legea, da. Nu știu, cred că e setat să dea atâta sulf. La un anumit număr de pietre se dea sulf, dacă înțelegeți. Nu știu, la 100 de pietre se dea 27, la 264, în fine. Acum mergem la topitorii. Nu mai știu exact câți bani am avut, cred că vreo 10.000 și mi-a luat 7.000. Da, o să mai scot la bancă. Tot mă temeam pe acolo ca să ne vine cineva, dar uita că nu am armenament de asta și nu are voie să jefuiască la ora asta în primul rând. Și nu prea are cine, că zice jucătorul și bănuiesc că majoritatea e pe slip. Din păcate vorbesc pe nas, sau se agravează situația. Și v-am spus înainte să pun pauză, v-am spus că a băgat ceva mașini în casă. Însă ok, mașini s-a băgat așa, nu știu, un Merțan, ceva Audi. Dar nu mă dau în vânt, să le iau ca mașinile astea. Chiar să văd câți kilometri am făcut la ele. Chiar sunt curios. Nu știu, am o problemă cu kilometrele astea, adică vreau să fac mulți. Am de că n-am mai jucat o perioadă, nu prea am mai crescut. Ia să vedem. La ăsta am cei mai mulți, sigur. 2630, 1121. Băi, ești prost? Am 40 km la două mașini. Da, la Panamera am 443, că nu știu, nu folosesc așa mult. Mașinile astea, C63 cu aeroptă, le folosesc, nu știu, cu turf, când mă grăbesc undeva. Panamera aia e bună cu curve, în rest, probabil o să o văd, vedea eu. Asta să și mănânc, că nu mai am. Deci mă duc să mai cumpăr apă, dar asta o să fac după. Bun. Probabil e enervant chestia asta, că o fac așa. Am spus că nu am să fac rău. Am zis că o să bagi și curând la update-ul ăsta ce condiții mafile, o să bagi și curând ATM-ul și mai multe, s-a dat microfonul mai aproape. Să bagi ATM-uri, gen să jefești ATM-urile, băncile, haste-uri și mai multe chestii. 5.000. Fuck. Mami, sper că mi-ar ajunge, dar cred că mi-ajunge. Am 500 de pietre. Și da, eu zic să vă apucați de server, că o să trebuiască ori jucate, vă dați seama, nu poți să jefești așa cum intri pe server. Trebuie o armă, vă trebuie ceva, nu știu. De câte ori am zis că fac recycling-ul ăla pe video, dar n-am mai apucat. Nici n-am apucat eu, sincer. Chit că se face mult metal acolo, dar nu prea poate o să fac după topitorii.
trebuie să mai livrez, droguri, guys. Nu am mai livrat, mai am pachete și le țin degeaba. Oh, da, am niște drofuri pe aici, nu știu mai. Probabil să încarc harta. Da, cum ziceam, trebuie să mai livrez, că cam jale. Am încă 80 de pachete, 90 lejer. A băgat și safe la mafii. O să putem să punem acum chestii. Face închidă tot, pam, 50 de fiecare. Asta o ascund aici după. Bănuiesc că nu-i vreo noi cineva on. Așa că merg pe aici fără stres. Cum mi-ar fi să mă omoare, dați-a, nebunesc. Bun, revin după ce termin aici de rafinat și chestiile astea. Bun băieți, am terminat și de rafinat. Acum mergem să punem astea la casă, frumos. O să-ți dau o idee microfonul mai încolo. Da, mergem să punem astea la casă, să vedem ce și cum, unde le clasificăm și gata și pe astăzi. Cred că mi-am închis da. Pac. Probabil de seară o să mai filmez ceva, o să văd. Azi aș avea de gând, adică mai târziu să filmez, doamne, să livrez ceva. Așa n-am mai livrat de mult, să mai fac și un pic de level. Dacă n-ați văzut, am level 75. Mafia noastră are, cred, cel mai mare level pe server. Avem 100. Toți avem peste 50. Stăm bine rău. Mi se pare că trebuie să pun asta în mule. Mă scuzați că o fac așa, dar v-a spus, se agravează situația dacă să... Se agravează situația, nu știu cum să vă explic. Cred că cunoașteți sentimentul de răceală. Seara poate facem ceva, un RP frumos cu poeții. Poliția cu astea. Imediat ajungem. Uleu. Mamă, dar se duce pe roftul ăsta. Nașpa că pe zăpadă mă fură grav. Ia să vedem. Așa, am dat și mai tare. Bun, despawnăm ăsta. Spawnăm asta. Cred, sper că am aici astea. Trac. Da, aici. Bun. Ha, bă. Așa. Și ăsta aici jos. Bun, mai mergem să beau mâncare și gata. Vă arăt acum și câte pachete de coca mai am în cealaltă. Trang. Of. Mi-am 45 aici. Da, vinișor. Nu mă plâng. Ia să mai mergem și cu asta. Asta mă enervează că nu mă spawnează uneori în el. E irelevant. Probabil o să-i schimb culoarele astea, nu știu, să văd eu. Dimineața pot zice fie și magazinele, că nu prea, după cum vedeți, nu prea sunt jucători on și... Cât faci pe toate magazinele? 25k parcă, nu mai știu. Bun. Eu am fost astăzi, ne audem la următorul videoclip. Probabil o să filmez ceva mai pe seară, nu știu, să văd eu. Hai, ceau!